Zeci de micuți de toate vârstele s-au distrat astăzi în cadrul unui eveniment dedicat Zilei Internaționale a Copilului. În Parcul Valea Morilor, picii au avut parte de muzică, activități cu animatori și personaje din desene animate, dar și multă înghețată. Cei mici s-au distrat alături de părinți, au cântat și s-au fotografiat cu animatorii. Pe lângă programul artistic prezentat de centrele de creație din Chișinău, copiii au avut parte și de un show cu baloane de săpun. Pot bucura de ziua de azi, să fie o zi frumoasă și mai în plus am venit să mănânc înghețată. Așa, ai și dansat din câte am văzut? Da, am dansat două dansuri. Mi se pare ceva minunat, am aflat abia ieri despre acest eveniment și am zis că trebuie să profităm, fiindcă prin 1 iunie am stat acasă, cu minții toți, că a fost summit-ul și am decis astăzi să venim sărbătorim împreună cu familia. Foarte interesant, îi place la copil. Sper că la toți îi place. Evenimentul a fost organizat de Primăria Municipiului Chișinău în colaborare cu pretura sectorului centru. Și astăzi neapărat am venit să participăm și în cadrul Zilei Copiilor. Am avut astăzi doar două numere artistice și programul nostru este mult mai vast de vreo oră și, dar astăzi am venit doar cu cele două. Avem un program amplu. Merge vorba despre colectivele din sector care arată tot ce au învățat pe parcursul anului altor copii, ca să instigăm și pe ei să vină să se ocupe la noi în sector, în casele de creație. Ziua Internațională a Copiilor este celebrată anual în data de 1 iunie. În acest an, din cauza organizării summitului european și a măsurilor drastice de securitate, evenimentele dedicate celor mici s-au desfășurat cu întârziere.